Wang God a apărut pe coperta revistei Vogue Philippines, devenind cea mai în vârstă persoană din istorie care a apărut pe coperta revistei. Inițial a tatuat războinici care se întorceau din luptă. Pe atunci tatuajele nu erau decorative, iar fiecare design avea o semnificație simbolică. De exemplu, dacă un războinic omora un inamic în luptă, la întoarcere îi se tatua un vultur. Foarte drăguț! Bună și bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube! Așteptăm transportul care ne va duce într-un loc izolat și mai exact în satul Buscalan. Acolo se află una din cele mai importante figuri ale culturii indigene, Wang Od Ogai. Pentru cei care nu știți, Wang Od Ogai, cunoscută ca și Maria Ogai, s-ar fi născut în 1917 și ar avea 108 ani. Ea este o artistă tradițională din satul Buscalan și una dintre ultimile Mamba Batok, adică un tatuator tradițional Kalinga, care face parte din poporul But-But. Noi ne-am ales un tur de pe Get Your Guide, care a costat 115 euro de persoană și avem inclus transportul dus-întors, cazarea, vom sta la o familie din sat și din câte am înțeles vom sta în aceeași cameră și cu alte persoane din grup, lucru care mă face să mă simt puțin inconfortabil, mâncarea, taxele locale și ghidul. Vom pleca vineri seară și ne vom întoarce duminică seară. Există și varianta să mergeți pe cont propriu, dar este mult mai dificil și noi am ales varianta aceasta fiind mai bună pentru noi. A venit și vanul nostru. Așteptăm să intrăm. Suntem câteva persoane. Laurențiu deja mă așteaptă în interior. După 14 ore de mers cu mașina, aceasta este priveliștea noastră. Încă nu am ajuns, mai avem puțin. În partea dreaptă se vede un râu. Nu știu dacă îl vedeți la fel de albastru cum îl vedem noi. Iar în partea stângă sunt lanurile de orez. Înainte să explorezi Buscalan, trebuie să te înregistrezi la intrare. E un check-in simplu, îți trec numele și detaliile, apoi poți merge mai departe. Am ajuns, nu mai putem continua drumul cu mașina, iar de aici avem două variante. Un zipline sau telecabină, nu știu cum să o numesc, că este ceva inventat, sau să mergem pe jos 25 de minute până în sat. Noi o să alegem varianta de mers pe jos și mai vedem mâine cu ce ne întoarcem. Aici mai este încă un checkpoint, trebuie să ne registrăm și teoretic ar trebui să mai plătești încă o taxă locală. Ca să înțelegeți din ce este făcută această tiroliană, telecabină, nu știu cum să o numesc, este de fapt o cutie prinsă de un scripete și conectată la acea roată de la Jeepney. Jeepney fiind un autobuz local filipinez. La intrare se află și statuia legendarei
Wang Od. Înainte să o cunoaștem, vreau să vă mai zic câteva lucruri despre ea. Ea a început să tatueze în jurul vârstei de 11 ani și a învățat arta batok de la tatăl ei. În mod tradițional, doar bărbații cu descendență specială puteau învăța, dar tatăl ei a văzut potențialul și talentul ei și a decis să-i arate această artă. Puțin cam abrupt drumul. Trebuie să ai grijă să nu aluneci. Podul acesta îmi dă emoții. Se mișcă puțin cam tare. Hai, Laurențiu! Inițial a tatuat războinici care se întorceau din luptă. Pe atunci tatuajele nu erau decorative, iar fiecare design avea o semnificație simbolică. De exemplu, dacă un războinic omora un inamic în luptă, la întoarcere îi se tatua un vultur. Iar pentru femei, tatuajele reprezentau statut și frumusețe. Kamamba Batok nu era doar tatuator, ea făcea și ritualuri, incantații și ghicit în timpul tatuării, iar în cazul în care o femeie avea tatuaje similare cu ale ei, familia trebuia să plătească artistului un purcel și o cantitate de orez. Foarte solicitant acest traseu. Aici este al treilea punct unde trebuie să ne înregistrăm. Multe brățări, suveniruri cu Wang Od, tricouri. Mi-am luat și primul magnet, care a costat 50 de pesos. Îmi place foarte mult că este un portret de-al ei și cred că va fi o amintire frumoasă în colecția mea de magneți. Iar acum că ne-am înregistrat, ne dăm spre cazare. Se pare că mai avem de urcat, încă n-am terminat. Totul este foarte colorat. Multe dintre picturile murale o reprezintă pe Wang Od. Foarte frumoase. Multe animăluțe, găini, căței. Miroase foarte frumos, oamenii și-au spălat hainele și le-au întins aici pe sârmă. A venit momentul, mergem să ne facem tatuajul. O să fie primul meu tatuaj. Încă mă mai gândesc unde să-l fac. Ai emoții? De ce să mă emoții? A meu va fi al patrulea, deci Doar că nu știu unde să-l fac, sincer. vedem, mergem with the flow. Cea mai grea decizie. Locul acesta chiar te liniștește. Și plus că nici nu ai semnal. Merg pe această cărare și încă mă gândesc unde să fac primul meu tatuaj. Foarte dificilă alegere.
Aici este și un teren de basket unde se joacă copiii. Efectiv trecem prin casele oamenilor. Ai grijă pe unde calci. Hello. Aici se află legenda One God. Este absolut adorabilă. Ea nu vorbește filipineză sau engleză, ci limba ei maternă Kalinga sau Ilocano, iar din 2017, din cauza vârstei înaintate, a decis să tatueze doar 3 puncte, acestea reprezentând-o pe ea, nepoata ei și strănepoata ei. One God a fost tatuată pentru prima oară în adolescență. Primele ei tatuaje erau reprezentate de o scară și un piton, deoarece tatuajul cu pitonul era extrem de important în mitologia locală. În aprilie 2023, la vârsta de 106 ani, One God a apărut pe coperta revistei Vogue Philippines, devenind cea mai în vârstă persoană din istorie care a apărut pe coperta revistei. Este dureros? Nu, sincer, ca niște înțepături. E suportabil. Această cerneală este făcută din cărbune și apă, iar tatuajul va fi bătut cu un spin de pomelo. Iar această tehnică este de peste 1000 de ani și este considerată mult mai dureroasă decât tatuajele moderne. Am terminat. Tatuajul a costat 300 de pesos de persoană și am vrut să precizez faptul că este impresionant cum la vârsta ei, acum în februarie o să împlinească 109 ani, e impresionant cum se trezește în fiecare dimineață și tatuează atât de multe persoane. Din punctul meu de vedere este destul de greu și e de apreciat. Acesta este primul meu tatuaj, ce pot să zic, că nu a durut foarte tare și mă bucur că am reușit să ajung să mi-l fac aici la One God. Toată experiența a fost foarte frumoasă, poate puțin confuză, deoarece erau foarte mulți oameni care doreau să-și facă tatuajul, iar ea fiind obosită exista riscul să nu mai apucăm să-l facem. Dar mă bucur că am decis să fac acest lucru și când am ajuns în fața ei am avut câteva emoții, dar plecăm acum cu o amintire frumoasă de aici. How was the whole experience for you and how did you feel it? It was fun, wild. I hurt a bit, not gonna lie, but you know, we strive on. I think looks pretty decent. Still fresh. Look at the Yeah. So far, good experience. Thank you so much. Aceasta este masa noastră. Avem spring rolls cu legume, niște noodles, carne de porc, pepene și, bineînțeles, orez. Tot arată foarte delicios și abia așteptăm să le încercăm. Așa arată camera noastră. Practic este o mansardă. Sunt 3 saltele și vom sta 7 persoane aici. Sunt curioasă cum va fi prima experiență de genul acesta, dar vă vom spune mai multe mâine dimineață. Bună dimineața! Am dormit foarte bine, cel puțin până acum la 4:30 când ne-au trezit cocoșii. Probabil și din cauza că eram obosiți. Aseară am petrecut puțin timp cu grupul și ne-am cunoscut mai bine. Iar acum așteptăm micul dejun și după ne dăm spre Manila. Am ieșit pe balcon să ne dezmorțim, să luăm o gură de aer curat,
Este puțin răcoare, a început să bulițeze. Ceața se ridică. Deja văd turiștii că s-au trezit și se pregătesc să ia micul dejun. Văd de la balcon și niște rățuște, pui. Uite și cocoșul care ne-a trezit la 4 dimineața. Viața normală de la sat. By now you should somehow realize what you gotta do. I don't believe in anybody feels the way I do about you now. That beat, the weather's on the street, but the fire in the heart is out. I heard it. Vremea nu este foarte plăcută, plus că este umed peste tot și aluneci. Trebuie să fii atent. Aici este terenul de basket. Toată lumea dansează, se distrează. Foarte drăguț. Aventura noastră nu s-a terminat încă, trebuie să ieșim din sat și am ales să coborâm cu tramline-ul. Aceasta este coada la care așteptăm și costă 200 pesos de persoană. Doamne ajută! Thank you. Thank you. A fost intens acum să-l aștepți pe Laurențiu să vină. O experiență destul de interesantă. La început nu părea foarte safe, dar s-a dovedit a fi ok. Din câte am înțeles, nu s-au întâmplat accidente până acum. Plus că ești prins doar cu un lanț de metal, nu ai nicio siguranță. Da, îl pun în dreptul tău, nici măcar nu ești prins. Interesant oricum. Aici se încheie vlogul nostru. One God nu este doar o artistă, este arhiva via unei culturi care aproape a dispărut și fiecare tatuaj pe care îl face reprezintă o poveste care nu poate fi refăcută. Dacă ți-a plăcut vlogul de astăzi, lasă-ne un comentariu și distribuie-l mai departe. V-am pupat!